Lăsăm în urmă superbele insule eoliene. A fost frumos, a fost vulcanic, dar Discovery cere orizonturi noi. Destinația, Sicilia. Vântul a fost ușor și prietenos. Nu ne-a grăbit, doar ne-a împins ușor spre sud. Și după o traversare relaxată, prima oprire este Cefalu. Cât timp Discovery taie valurile spre Sicilia, eu am deschis ochiurile la aragaz ca să pregătesc o doradă proaspătă prinsă de pescarii din eoliene. Să prăjești cartofi și să învârți în mămăligă în timp ce barca merge cu vele, asta numesc eu sport extrem. Trebuie să ții echilibrul la fiecare val, dar uitați-vă cum sfârâie. Așezat la masă. Sailing and eating, nu? Da, în timp ce facem sailing și mâncăm. Și prindem și pește. Să sperăm că vine și la noi un pește. Avem astăzi dorada, cartofi prăjiți, usturoi, mămăligă. N-am mai mâncat o mămăligă din nu știu când. Da, masă copioasă. Și mai avem 3 mile până la destinație, sperăm să terminăm de mâncat. Mâncați de mai băieți. Poftă bună! După o masă atât de copioasă, Cefalu ne-a servit direct desertul, vizual. Uitați-vă ce primire! Am aruncat ancora fix lângă stâncile astea impresionante. Peretele ăsta masiv de piatră care domină golful ne-a cucerit instant. E absolut hipnotizant să stai la ancora aici. Iar casele ascunse direct în stâncă arată absolut fenomenal. Parcă sunt parte din munte, nu construite pe el. Numele orașului vine de la un cuvânt grecesc care înseamnă cap, pentru că stânca mare din spate chiar arată ca un cap uriaș care supraveghează orașul. Capitane! Hei! Ce faci, capitane? Caut un loc de lansat jingle. Și avem? Yeah. Ce înalt e muntele ăsta lângă noi. Trebuie să trecem după muntele ăsta ca să ajungem în oraș. Avem vreo 2 km și ceva de mers pe jos. Farul ce luminează calea marinarilor în miez de noapte întunecată. În secolele următoare, orașul a trecut sub diferite stăpâniri, spaniolă și apoi burbonă, dar și-a păstrat caracterul medieval. Importanța sa strategică a scăzut, însă Cefalu a rămas un oraș de pescare activ și un centru local stabil. Pakistane unde am ajuns? Da, e foarte interesant, numerat. Cefalu. Când stăteam în Raguza, auzeam de Cefalu, e fain. Dar n-am știut niciodată că e de fain ca în seara asta. Este minunat. Am ajuns pe partea cealaltă a orașului. Frumos, nu? Da, impresionant cât e mare. O mini plajă. Conform legendei, regele Roger al II-lea ar fi promis ridicarea catedralei Duomo după ce a scăpat dintr-o furtună pe mare și a ajuns teafăr pe țărmul orașului. Este un exemplu superb de arhitectură arabo-normandă, combinând elemente bizantine, islamice și romanice. Mergem la Roca Panorama. Ce petrec, deja ai obosit? E cald. Hai, E cald. umiditatea mare. Am apă dacă vrei. Apele de pe mine. Hai să vedem cât am urcat. Nu se vede.
O să pornim deja pulsul la 104. Aoleu. Hai că se poate. Hai că se poate. Ce frumoase flori aici. Să-i... Ai ajuns? Cum îi să mănânci sandwich din ghețată? Ciudat. Ciudat? Ai mușcat și din pâine? Am mușcat și din pâine. Interesant pâine. Pâinea e dulce? Dulce. Ah, interesant. Sandwich din cu înghețată. Burger și înghețată 2 în 1, nu? Da, 2 în 1. Numai că nu are cărniță, are înghețată în loc. Super tare. Ce-ai pus, Petrica? Ai de mine! Îți lasă gura apă, nu Și nu am alta. mai văzut marța noastră de mulți. Adică asta cu seminții de alune și de stică. Da, asta e preferata mea. Tiramisul ăsta și vine Miratisul, da, da. Valeu, hai să nu intrăm că Hai să ne nu- facem rău. Hai să intrăm. Am luat ceva dulce, că n-am putut, erau prea apetisante. Asta ajunge pe barcă și o să degustăm. 10 euro, 3 prăjituri, deci e oarecum ok. Marină sunt foarte multe pisici. Și are și căsuțe făcute. Drumul a fost lunguț, dar când am văzut cât de bine e aprovizionat, m-am bucurat că n-am bătut drumul degeaba. Au tot ce ne trebuie, așa că o să fac plinul cu bunătăți pentru barcă. A fost o adevărată bucurie să petrecem câteva zile aici. Orașul, plin de viață și puțin aglomerat, ne-a încântat cu clădirile frumoase și străduțele sale înguste, pline de farmec. Parcă la fiecare colț descopereai ceva nou care te făcea să zâmbești. Lăsăm în urmă Cefalul și ne continuăm călătoria spre Palermo. Cu un vânt ușor de 12 noduri din nord-est, e o plăcere să vedem cum spinecherul ne poartă lin pe apă. Am ancorat într-un golf destul de protejat în Palermo, un loc numai bun să ne relaxăm puțin. Nu mă băga înăuntru.
Lângă noi se află grota Regina, așa că am luat dinghiul și ne-am dus să o vedem de aproape. E fascinant să observi cum marea a modelat stâncile de-a lungul timpului, creând forme atât de diferite și interesante. Palermo este un oraș care pare construit din mai multe lumi, puse una peste alta. Mergând pe străzile lui, vezi cupole arabe lângă biserici normande, fațade baroce lângă palate spaniole, toate îmbătrânite de soare și sare. Nimic nu este perfect aliniat, dar tocmai această dezordine îi dă farmecul. Clădirile nu par făcute doar să fie frumoase, ci să spună povești. Aici, Orientul și Occidentul nu s-au ciocnit, ci s-au amestecat. Am ajuns în inima Palermului, la Quattro Canti, unde 4 clădiri concave se întâlnesc în centrul intersecției. Fațadele baroce sunt pline de statui, balcoane și detalii sculptate. Este un loc care nu se arată pe deplin dintr-o privire, ci se descoperă pas cu pas printre clădiri vechi, umbre și lumina caldă a Siciliei. La câțiva pași de această piață am găsit Fontana Pretoria, cunoscută și ca Fântâna Rușinii, pentru că nuditatea statuilor a scandalizat localnicii. Statui albe din marmură reprezintă zei, nimfe, animale și tritoni. am ajuns în Sfera Cavallo și avem suel și vrem să punem un star anchor. Vede că bine mai e. Da. Suntem ok? Ia să. Suntem pe val acum. Mai trag un coleac. Na, acum suntem pe val, că văd că valurile vin exact din față. Vin un pic și din laterală. Da, dar vin din două locuri, vin un pic și din dreapta și din față. De asta zic că... Lasă deocamdată așa și mai vedem. Norii ăștia jos aici. Nu, stânga, în partea asfaltă, în face. Capitanul? Capitanul junior. Da. Sau capitanul senior. Intrăm în port. Prima dată. Pentru prima dată suntem în zona asta. Să vedem ce surprize ne oferă acest oraș. Sincer, la prima vedere, Sfera Cavallo nu a fost prea plăcut la vedere. Clădiri vechi, străzi care par pustii, aproape că îți vine să pleci. În spatele acestor fațade obosite se ascunde poate cea mai bună mâncare din zonă. Un platou de pește, fript la tigăiță, care arată apetesant și abia aștept să mănânc. Arată bine. Looks nice. Yummy, yummy. Yummy, yummy. M-am dat niște de-astea ruladă. E cu pistachio? Looks nice. Am pus tăra anchor la Discovery și tot se clatină destul de tare. Am stat pe parte, sau mai am venit așa Am lăsat în urmă clădirile gri din Sfera Cavallo și am ajuns în Terracini.
Tutto bene? Tutto bene! Ok. Bravo! Bine ați venit. Bine ne-ai adus! Nu, adâncimea e de 8 metri, dar au luat o raznă asta. Deci suntem în 50 de metri adâncime sau 8 metri, una din două. Avem 40 de metri de lanț. Am ancorat în orașul Terracini, nu? Așa se cheamă? Lângă aeroportul Palermo. Încă avem 15 noduri de vânt, deși acolo, o jumătate de milă mai încolo, abia să împingea cu 10 noduri. Dar e vântul care vine de peste deal, cu siguranță, care se împinge în noi. De fapt nu, că nu e de peste deal, ăsta e tot din nord-parte. Dar mâine plecăm mai departe. Așa e stăbilit călătorului. Așa, după o aterizare plăcută, mâncăm și o prăjitură alla Tania, făcută cu... Poți să ne descrii ce prăjitură bună ai făcută alla Tania? Cu ricotta și mascarpone. Ricotta și mascarpone, plăcerea lui Tudor. Este nebunit Tudor după așa ceva, nu-i așa, Tudor? Foarte. Tudor și-a deschis un whisky cola. Pepsi. E Pepsi, nici măcar nu-i place Pepsi. Uitați și berea de... Așa, iar eu beau un Best Brau Pilsner împreună cu soția mea dragă. Hola. Hola. De pe mare o duc pe mama la mal ca să cumpere niște mâncare. Se duc gunoiul. Se ducă gunoiul. Hola. Hai să vedem cum e apa. Fac păță. Apa e cam verde. Faine stâncile astea e fain de explorat așa cu barca. Genul ăsta, da. Asta e ok. Bine asta. Hai mama, hai. Facem asta. Ok, și asta. Ce împingi, mă, Da, cum? Da, lasă. Ai grijă în spate. Mergem la market. 7 minute de mers pe jos. O să intru aici în magazin să fac niște cumpărături. Am plecat să caut un supermarket și am dat peste locul ăsta. Deși părea mic de afară, am găsit în el cam tot ce ne trebuia pentru câteva zile. Aveam de gând să mai explorăm Sicilia câteva zile, dar știți cum e? Când vântul e bun, planul se schimbă. Pentru că am prins un curent perfect din nord-est, n-am vrut să ratăm ocazia. Așa că a fost o decizie de moment. Am ridicat velele și am plecat spre Sardinia. Ridicăm ancora. E
spatele nostru ancora. În episodul următor, explorăm coasta Sardiniei, aruncăm ancora în cele mai limpezi ape turcoaz pe care le-ați văzut vreodată și descoperim locuri superbe. Rămâneți aproape, aventura abia începe.